aici? Sus! Ține-te bine! Start! Da! Poftim! Hai, Mircea! Hai, Mircea! Complicat, complicat! Alex! Nu ține echilibru! Delfinul meu? Stai! Trei, doi, unu, să înceapă lupta! Wow, wow, wow! Voi, ce luptă crâncene! Haideți să o susținem pe Melissa! Melissa! Mami, nu se ține calul ăsta! Hai, hai, încearcă! Wow, wow! Melissa pe delfin și tati pe... Tati, de ce ne-ai scos afară? Îmbrăcați în costume de baie! Apa este foarte rece în piscină! Pentru că a plouat zile la rând, nu am avut parte de soare și apa n-a reușit să se încălzească! Păi de asta și v-am scos, pentru că astăzi facem o bătălie în apă! Să ne batem? Exclus! Noi nu vrem să ne batem! Păi este o bătălie de cavaleri! Cum adică? Unde sunt caii? Nici lănci nu avem! Hai, explică! Ce trebuie să facem? Va fi o bătălie pe apă! Cum? În loc de cai, veți avea delfini! Și totuși, unde sunt lăncile? Iar în loc de lănci, aveți aceste plute! Atunci, hai să înflăm caii delfini! Primul delfin pleacă pe apă! Și al doilea delfin! Primii care vor lupta pentru titlul de cavaleri sunt Mircea și Melissa! Succes! Mulțumim! Primul călăreț? Opa, ține-te, Mircea! Dacă tu așa nu poți, oare cum vei putea să lupți? Hai, găsește-ți echilibrul, îți iei cu o mână. Și în alta ții lancea. Lancea, hai. Nu pot. Vezi, vezi cum faci? Cad. Și al doilea. Opa. Oh, fuge calul. Așa. Melissa trebuie să reușească să o stăpânească. Oh, bravo! Mai să piardă fără a începe lupta. Lancea, Melissa. Cinc și lancea. Hai să te văd pe tine, tati, pe urmă. Regula este simplă. Acumulezi un punct atunci când îl dobori pe adversarul tău, când el cade în apă. Să vedem cine în acest challenge va fi cavalerul de onoare. Iar tu vrei să devii cavaler? Eu cred că toți vor să devină cavaleri, chiar și eu! Să înceapă lupta! 3, 2, 1... Start! Da! Poftim! Hai, nu ai voie să te ții! Bine! Prima rundă a câștigat Melissa! Primul punct! Lupta cu numărul 2 se înceapă! 3, 2, 1, start! Wow! Melissa a prins curaj! Haideți-a! Mircea cam cade de pe cal, dar se ține! Nu stropiți arbitrul? Poftim! Poftim! Bine! Hai, Mircea! Hai, Mircea! Hai, în altă spre Melissa! Hai, Mircea, sus! Ține-te bine! Să știți că e complicat să se țină pe delfinul acesta, să-l călărești. Hai, Mircea, pregătește-te! Pregătiți? 3, 2, 1, start! Hai, Mircea! Mircea! Eu zic că a câștigat Mircea pentru că a căzut ultimul!
Deci cu scorul 2 la 1 a câștigat Melissa! Ce-ai pățit, Melissa? S-a urcat pe cal! Ai căzut de pe cal? Da! Nu te-a ținut delfinul? Nu! În următoarea competiție a cavalerilor va trebui să vedem cine din ei se urcă mai rapid pe calul său. Aici regula este simplă, trebuie să urcați pe delfinii voștri, pe caii voștri, fără să vă țineți de obiectele din jur. 3, 2, 1, să înceapă runda! Hai! Melissa! Mircea! Mircea se ține? Așa e bine? Nu e bine! Așa se va lupta! 2, 3, s-a ținut pe calul ei și a câștigat! Bravo, Melissa! Dacă ții cu noi, hai doar la acest videoclip să adunăm 20.000 de like-uri, iar cadou vei primi un delfin! Cavalerii noștri au armură grea și coifurile lor le-au căzut peste ochi și ei vor trebui, cu ochii închiși, să lupte în această bătălie. Deci să le legăm ochii și lui Melissa și lui Mircea! Acum nu vom fi călăreții fără cap, vom fi călăreții fără ochi. Da, așa este. Melissa este. Și Mircea, le complicăm runda, nu, tati? Da. Așa, hai să o întoarcem pe Melissa. Facem testul. Unde e Mircea? Testul Melisei. Cred că nu văd. Matei, tu cum te simți în piscină? Nu. E bine? Super! În 3 secunde să înceapă lupta. 1, 2, 3! A rămas fără lance, Melissa! Hai! Dar se ține, Melissa, se ține! Aici ai luptă! Opa! Să facă Mircea? A vrut să meargă cu calul mai înainte, mai în față. Melissa, ia să vedem. Stai, Mircea, nu lovim. Ce să vezi? Nimic. 1, 2, 3. Iarăși Mircea a căzut de pe calul său. Dar unde erai, Melissa? Tati v-a pus în părți opuse. Încă o dată. Și în această rundă a câștigat, desigur, că Melissa. Iar Mircea se bucură de calul lui. 1, 2, 3. Complicat! O, mică șansă că a scăpat! Lancea! Și împinge, Mircea, împinge! Hai! Mircea iese din joc pentru că de două ori a pierdut. Nu, este 3-0, da? 3-0. În această rundă. Mircea are un cal năzdrăvan și nu prea este dresat. Probabil, așa Mircea. Și apa din piscină e rece ca gheața. Nu e rece. Următorul în luptă vine tati și se va bate cu câștigătorul din runda precedentă, adică cu Melissa. Melissa, ține-te bine! Ce, tati? E răcoroasă apa. E răcoroasă. E de seama de prins. Melissa nu poate să călărească delfinul. Mami, m-a uitat că aici, de fapt, caii noștri sunt niște ponei. Țin doar copii până la 40 de kilograme. Și posibil să nu te țină pe tine. E dublu. Nu știu, mami. Uite-mi că sparg. O, te ține? O, mă ține pe mine. Aha! Mă ține, mami! Super! Nu ține echilibru!
Delfinul meu? Stai! Tati, nu te bucura prea mult că ți-am adus alt cal pentru vârsta ta! Succes! Aveai în vedere pentru kilogramele mele! Așa este! Hai, încalecă! Hai! Cum e? De data asta te ține? Da, e la fel, e dificil cu echilibru. Da? Plutești, da? Ca să fie corect, o să țin picioarele în sus. Da, se vede, se vede. Cavaleri, pregătiți? Da! Da! Și 3, 2, 1, start! A, cine, cine, cine e mai puternic? Eu hai, Melissa! Am mâini mai lungi. Eu îi țin de la mijloc. Melissa e mai înaltă decât tine. La mine calul este mai tichilat. Hai, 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 hai! Hai, căruțule! Da, tati! Hai, Melissa, hai! Hai, hai! Ah, tati șmecher! Poftim pe acest. Aruncă-l! Ei, aruncă-l, ce e de aruncat, băi! Melissa, poftim! Tati, ți-a luat lancea! Ți-a luat arma! Wow! Hai, Melissa! Oh. Hai! Împinge-l, Melissa! Mă, ce se ține? Ține-te, Melissa! Nu! Runda următoare! Mami, de fapt eu m-am urcat coada la nasul meu. Aha. Să nu schimb poziția. Coada calului schimb în partea cealaltă. Și Melissa are acces mai bun la mine. Și crezi că o să te dea jos? Sper! Atunci hai să încercăm. 3, 2, 1, să înceapă lupta! Wow, wow, wow! Voi, ce luptă crâncere! Haideți să o susținem pe Melissa! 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 Ține-te, Melissa! Hai, tati! Hai, Melissa! Nu! Wow, tati! Tati, m-a răsturnat și eu. Cine primul? Cine primul, Melissa sau tati? Melissa a fost prima care a căzut. Pentru că tu cu mâna ta. Băi, am apucat de pot calul tău și l-am izbit în pământ. Tati a folosit altă armă decât lancia? Păi cavalerii luptă cu tot ce au la îndemână. Tati, să crezi că nu-ți va fi simplu în această rundă. Vei lupta de pe felinarul, de pe nufărul nostru. A? Ia să te vedem acum. Mami, și cum să urc să mă țin eu pe el? Nu știu. Sunt doar, mami, se rotește. Dar... Gândește-te. Ai gândește-te. Cum că gândește-te? Ce să-i fac, mami? Așa, hai, măcar. Mami, nu se ține calul ăsta. Hai, hai, încearcă. O, o. Este cal sălbatic, mami. Dacă Melissa se ține pe el 3 secunde, lup pe el. Hai. Hai, Melissa, să-i te văd. Hai, ajută-o pe Melissa. Hai, vă ajut. Hai, vă ajut pe Melissa. Aici, cu fundul. Hai, cu fund. Pui și mie fundul acolo. Acuși, acuși, acuși. Acuși, acuși. Hai, acuși. Wow. Nu mai aproape. Poftim. Eu zic, schimbăm calul. Schimbăm calul pe o iapă. Hai. Hai, tati, că mai schimbăm o dată calul. De această dată vei fi cu Flamingo. Hai să te vedem. Dar ăsta e mic, nu-i de cel de care aș la abonați, mami.
Ce bun? Are un metru, cel are 2 metri și ceva. E bun și acesta. Hai să te vedem cum călărești un flamingo, tati. Nu e simplu, da? Hai, tati, hai! Este! Melissa pe delfin și tati pe... Las că eu mă urc! Ce cu calul tău, tati? A sărit în două picioare. Tati, rămânem fără apă în piscină. În schimb, a urcat Melissa, vezi? Ce e acuș? Acum încearcă să te așezi. Sau așa, sau așa lupți. Da, mă țin Melissa, hai că de data aceasta ai șansă să-l învingi pe tati. Da. Și unde vă sunt armele? Bastonul meu, bastonul meu! 3, 2, 1, start! Melissa, apucă-l de cap! Pe flamingo! Nu, nu, nu! Nu poți da jos? Te ții bine, da, tati? Mă țin de gâtul calului. A, iată cum! Parcă ai fugit în galop. Galop! Oricum mă țin de el. Te ții? Care sunt? Care sunt pe ap sus? Așa. Și în această rundă a învins tati! Nu! Recent, familia Melimi a acumulat 300.000 de abonați! Felicitări nouă, dar și nouă! Vă mulțumim că sunteți alături de noi, iar noi să continuăm rundele, lupta noastră cu tati, Melissa și Mircea! Și să reamintim că pe 7 și pe 9 iulie familia Melimi va merge în Arad, iar pe 8 iulie va fi pe litoralul Mării Negri în Constanța! Așteaptă-ne! Noi venim la tine! Iar noi vă spunem pe curând! Pregătim bagajele și venim la tine în Arad! Și în Constanța! Și totuși...